Bun venit! Astăzi ne aplecăm asupra unei teme cu adevărat profunde, inspirată dintr-o pildă evanghelică. O pildă care, de fapt, ne pune o oglindă în față și ne întreabă despre prioritățile noastre. Vom vorbi așadar despre comorile pământești și mai ales despre ce înseamnă adevărată bogăție, cea înaintea lui Dumnezeu. Și totul pornește de la o întrebare fundamentală, aș zice. Ce înseamnă să fii cu adevărat bogat? Această întrebare va fi firul roșu al întregii noastre reflexii și ne provoacă să privim dincolo, mult dincolo de simplele aparențe. Acum haideți să intrăm puțin în context, să vedem de unde pleacă totul. Și veți vedea, povestea începe cu o situație extrem de familiară, o situație cât se poate de umană, un conflict legat de lucrurile acestei lumi. Imaginați-vă scena. Un om se apropie de Isus. Care e problema lui? Îi cere să fie arbitru, să medieze o dispută în familie legată de moștenire. Vorbim așadar de ceva foarte concret, o ceartă pe bani, pe proprietăți, o realitate pe care cred mulți dintre noi o recunoaștem, fie din experiență, fie din ce vedem în jur. Numai că Isus refuză acest rol de judecător pământesc și în loc să rezolve o simplă dispută materială, el folosește acest moment ca pe oportunitate. O oportunitate pentru a oferi o lecție cu mult, mult mai profundă, pentru a ne ridica practic privirea tuturor de la pământ la cer, de la lucrurile trecătoare la cele veșnice. Și aici ajungem la miezul problemei. Avertismentul său este de fapt esența întregului mesaj. Spune așa: fiți atenți și păziți-vă de orice lăcomie, deoarece chiar și atunci când cineva este bogat, viața lui nu constă în ceea ce are. E o declarație absolut fundamentală, o declarație care schimbă totul, care răstoarnă complet perspectiva noastră asupra valorii vieții. Și pentru ca acest adevăr să fie și mai clar, Isus spune o poveste. Pilda omului bogat. Vorbim despre un om de succes, cum am zice noi astăzi. Un om harnic, un bun gospodar al cărui pământ, e bine, pământul lui a rodit într-un an atât de mult, încât recolta era de-a dreptul excepționale. Să ne uităm puțin la planul lui. La prima vedere, pare perfect logic, nu? Un plan prudent, rațional, analizează situația, vede recolta, decide să dărâme hambarele vechi și să facă altele mai mari, apoi să adune totul acolo și, în final, să se bucure de viață. Dar, dacă suntem atenți la monologul lui interior, la ce își spune sieși, observăm o repetiție aproape obsedantă. Bunurile mele, hambarele mele, suflete al meu, totul este centrat pe sine. Și tocmai aici se află marea omisiune. În acest plan care pare perfect, în această siguranță de sine aproape arogantă, lipsește cineva, lipsește Dumnezeu, lipsește recunoștința față de Cel care i-a dat de fapt acea recoltă. Și desigur lipsește cu desăvârșire gândul la aproapele, la cel care poate ar fi avut nevoie de o parte din acel belșug. Și exact în acel moment, în clipa în care omul nostru se simte cel mai în siguranță, când crede că a atins securitatea absolută, că viitorul este asigurat, exact atunci totul se schimbă. Se produce o ruptură, o intervenție dramatică și neașteptată. Intervenția lui Dumnezeu este fulgerătoare și spulberă pur și simplu toată iluzia de control pe care omul și-o construise. Cuvintele sunt de o duritate tăioasă: nebunule, chiar în noaptea aceasta ți se va cere sufletul. O realitate completă pe care el o ignorase în toate calculele sale perfecte. Să ne oprim o clipă aici. De ce nebunule? Nu pentru că era bogat, nici pentru că era un bun administrator. Este numit nebun pentru că a uitat cel mai important lucru. A uitat că nu el este stăpânul vieții sale, că sufletul său, timpul său, stau de fapt în mâna lui Dumnezeu. A crezut că adevărata siguranță stă în hambarele pline și nu în Dumnezeu. Și apoi vine întrebarea care lasă totul în aer, o întrebare care dezvăluie zădărnicia acumulării egoiste: cele pe care le-ai pregătit, ale cui vor fi? E o întrebare care răsună iată peste veacuri și ajunge până la noi, forțându-ne să ne gândim la ce bun toate eforturile noastre dacă uităm scopul final. Așadar, ce învățăm de aici? Pilda aceasta ne pune în față de fapt o alegere. O alegere între două tipuri de bogăție, între două sisteme de valori complet diferite. Dacă vreți, o invitație pentru fiecare dintre noi să ne verificăm unde este de fapt centrul de greutate al vieții noastre. Și contrastul este izbitor. Pe de o parte, avem comorile pentru sine, hambare, conturi, proprietăți, lucruri concrete, vizibile, dar care sunt, prin natura lor, trecătoare. Și mai ales sunt centrate pe eu. Iar de cealaltă parte avem bogăția înaintea lui Dumnezeu,
Ce înseamnă asta? Milostenie, iertare, rugăciune, fapte al căror centru nu mai este eu, ci Dumnezeu și aproapele. Și acestea sunt veșnice. Deci, mesajul este clar. Suntem chemați să ne facem investițiile corecte, să investim în ceea ce dăinuiește, în acele comori pe care moartea pur și simplu nu le poate atinge, să ne concentrăm pe bunurile care trec granița acestei vieți și pot fi luate cu noi în veșnicie. Și să nu credem că e vorba de lucruri extraordinare sau complicate. Dimpotrivă, a fi bogat înaintea lui Dumnezeu se traduce prin gesturi foarte concrete la îndemâna oricui. O simplă faptă de milostenie, o iertare dăruită din toată inima, un minut de rugăciune sinceră, un cuvânt bun de încurajare spus aproapelui sau o bucată de pâine împărțită. Acestea sunt, de fapt, investițiile care contează cu adevărat. Și așa ajungem la final. Pilda asta nu se încheie cu o sentință, ci cu o întrebare. O întrebare personală, directă, care ne este adresată fiecăruia dintre noi astăzi. O întrebare care ne invită la o analiză sinceră. Eu, astăzi, acum, unde îmi adun comoara privind la alegerile mele de zi cu zi, la faptele mele, la prioritățile mele, unde se adună de fapt comoara mea? E o întrebare care, cred, merită toată atenția noastră.